Ia uite ce doamnă frumoasă, doamna Liliana, mă auziți? Mă auziți bine? Nu se aude bine. Doamna Liliana, mă auziți? Acum mă auziți? Doamna, ia uite ce bine vă văd acum, foarte bine! Da, vă auzim. Doamna Liliana, mă prezint, dar cred că mă știți. Mă uit după bucurie. Vă știu, vă urmăresc. Mă uit după bucurie, după expresia feței. Mă bucur că vă văd și pe dumneavoastră, urmăritoare de-a mea. Doamna Liliana, pentru dumneavoastră am scris o poezie din suflet. Vă dedic cu drag. Am lăsat acolo o bucățică din sufletelul meu și vreau să o ascultați. Suntem 4 copii la tine, iar astăzi fiica ta mai mare vrea să te bucure cu această felicitare. Cât de puternică poți fi, de unde atâta răbdare, ce povară pe umeri ții și tot încă ești tare. Tare de caracter și răbdătoare, mergi înainte orice ar fi, a vieții cruntă încercare ai primit-o liniștit. Frățiorul nostru dulce cu probleme s-a născut, la creier oxigen nu-i ajunse și ne l-au nenorocit. Dar nu te-ai pierdut cu firea și continui să tot lupți, îi arăți toată iubirea și noi îl iubim nespus. Tu ești totul pentru noi, întotdeauna ne-ai sărit în ajutor și în locul nostru te pui, nu te-ai gândit la binele tău. Ne dădeai ultima bucățică, puteai să rămâi fără nimic, uneori chiar și flământă, căci la copilași tu te-ai gândit. Ai plecat când aveam 11 ani. Despărțirea grea și dureroasă a fost când ne-ați lăsat, dar ați plecat pentru o mai bună viață. V-ați dus tot pentru noi să ne puteți întreține și să ne oferiți un viitor mai luminos și cu condiții bune. Pentru asta mulțumesc și mă închin până la pământ, pentru că, mamă, demonstrezi zi de zi că ai un suflet blând. Mă închin până la pământ bunătății tale, mamă, pentru tot ce ne-ai oferit cât am fost sub a ta aripă. Și azi nu pot uita atunci când mai mare crescusem. Mâinile și picioarele te dureau, mamă, de la atâta muncă. Am fost crescuți de bunici, erau grele despărțirile, extrem de dureroase au fost atunci. Mi-a fost foarte dor de tine. M-ai învățat multe lucruri. Mereu îmi spuneai să fiu om, să iert pentru a mea liniște și să sar mereu în ajutor, să rapt valurile vieții și provocările ce mi-apar, pentru că după orice noapte ziua din nou va apărea. Scuzați, Doamne, și faceți-vă de mine. Scuzați, vă rog. Iar după fiecare ploaie, soarele va lumina. Așa îmi dădeai speranțe că va fi bine în viața mea. La moment suntem iarăși despărțiți în diferite colțuri ale lumii și am un dor nespus de tine, măicuță bună. Cea mai gustoasă mâncare o făceai. Nu există mâncare mai gustoasă decât la tine, mama mea. Gătești mâncare cea mai delicioasă. Și poate câteodată ne supărăm. Nu mai supăram că erai plecată, dar acum înțelegem, ne dăm seama că ți-a fost de complicat. Plecai plângând, iar noi rămâneam sfâșiați de durere. Acum maturi suntem și ne întrebăm de unde luați putere. Abia acum am stat mai mult și am simțit căldura de mamă care tot timpul ne-a lipsit dragostea de sub a ta aribă. Întotdeauna ai fost un exemplu pentru noi, iar dacă am greșit, mamă, iartă-ne, te rog, te iubim mult. Doamna Liliana, vă îmbrățișez. Haideți să ne cuprindem așa și să ne treacă jele. Știți, cuvintele care le spuneați dumneavoastră fiice, dumneavoastră, parcă mi le spuneați și mie. Le-am acceptat și eu. Le-am primit cu drag. Vă mulțumesc mult pentru aceste cuvinte. Sunteți deosebită și așa să rămâneți mereu. Totul va fi bine și va trece timpul acesta greu și ne vom revedea, vă veți revedea cu copiii și generele. Deci fiica dumneavoastră, dar v-ați dat seama, Tatiana, o fată foarte bravă, frumos a vorbit cu mine. Și generele, vă transmite multă sănătate. Eu zic că așa ceva scurt să-i spun din partea generelui, dar cu dragoste mult. Generele vă iubește mult. Vă dorește sănătate, vă îmbrățișează și sunteți foarte bravo. Vă stimează din tot sufletul generele dumneavoastră.
Doamna Liliana, vreți ceva să le transmit? Iau tare emoții, nu știau cum dumneavoastră veți reacționa. Scuzați-mă, vă rog. Nici nu m-am așteptat la așa surpriză. Plăcută. Vreau să le mulțumesc la copiii mei din suflet că sunt alături de mine în această zi deosebită. Îi iubesc din suflet și îi îmbrățișez. Vreau să cer iertare că când erau mici ele lepădat și am plecat, tot să aibă un viitor, tot pentru dânsi. Ei vă înțeles și deja acum sunt mari și înțeleg că nu era încotro acum. Poate atunci aveau... Îi mulțumesc și părinții, doar că... V-a ajutat. M-a avut grijă, m-a ajutat, i-a crescut. Bravo. Îi iubesc tare, mi-e dor de dânsi că nu sunt lângă noi, îi așteptăm pe urmări la sărbători cu drag. Da, Doamne, să vă ajute Dumnezeu. Mă scuzați, doamna Liliana, v-am făcut să plângeți, să știți că sunteți o luptătoare și totul va fi bine. Eu cu Mirelușa mea tot avem probleme, tot nu știi de la naștere sau nu știu de când se trage problema asta. Nu știu că tot posibil să fie că a fost asfixiată Mirela mea și de la asta se trage problemele. Dar vom lupta. Luptăm toată viața în continuare, totul va fi bine. Vreau să vă cânt, doamna Liliana. Da, ne dă putere. Și ne susținem, ne încurajăm una pe alta, ne susținem, ne încurajăm că cine o să ne... O să vă înțeleagă numai persoanele care au trecut și trec prin asta, străinii care nu o să vă înțeleagă niciodată. O melodie frumoasă pentru dumneavoastră, cu drag, pentru o doamnă deosebită, o mamă extraordinară. Vă mai fură o leacă din timp, scuzați-mă. Vreau să vă cânt o melodie, așa am simțit eu piesa asta, să vă cânt. Cu drag pentru dumneavoastră. Catarsis, mama, o piesă frumoasă. Și vreau să vă spun că să aveți grijă de sănătate, să vă păstrați, să nu plângeți, să vă țineți puterile în mâini. Las că arătați bine, sunteți frumoasă. Și principalul, să zâmbim cât mai mult. Și copilaș, vă bucurați de copii și numai asta nu-i... Da, mulțumim! Cu drag, vreau să vă cânt un pic. Mâna ta ne-a mângâiat, vorba ta ne-a legănat, am crescut cu alți copii de-o seamă. Lângă pomul cel rotat, lângă spicul cel bogat, lângă pragul casei noastre, mamă. Am fost bun și răi am fost, tu ne-ai căutat un rost, cu povețe plânse în aframă. Tu ne-ai învățat un grai, tu ne-ai dăruit un plai, și-am plecat cu el în lume, mamă. Asta-i viața. Las că să vină înapoi, păsările se întorc când e cald, știți? Așa și copilașul. Asta-i viața. Fiți puternic și va fi totul bine. Încă un pic vă cânt și vă... Mă scuzați, deranj. Patru zări am colindat, le-am trecut în lung și în lat, drumurile și acum ne cheamă. Tu ne-ai așteptat mereu, am venit când ne-a fost greu, te-am găsit încărunțită, mamă. Am fost bun și răi am fost, tu ne-ai căutat un rost, cu poveste plinse în aframă. Tu ne-ai învățat un grai, tu ne-ai dăruit un rai, și-am plecat cu el în lume, mamă. Liniștiți-vă, doamna Liliana, vă înțeleg foarte bine. Totul va fi bine și ei vă iubesc mult, vă îmbrățișează, vă transmit cele mai sincere urări.
și cu gândul, cu sufletul sunt aproape, liniștiți-vă, nu plângeți, totul va fi bine. Să aveți o sărbătoare frumoasă zi, azi sărbătoriți o lecțică, da faceți, o lecțică așa, da, o lecțică tare, da sărbătoriți. Sărbătoriți. Mulțumim, sărbătorim. Așa, o să vă stea mai ușor după... V-ați descărcat un pic emoțional, după asta vă stăi mai ușor pe suflet. Și totul va fi bine. Catarsis, piesa asta, catarsis înseamnă eliberare, așa, ușurare. Și iată, o va fi totul bine. O zi frumoasă, doamna Liliana. Vreau să le mai doresc, da. Tania, și doresc să le mulțumesc frumos din suflet pentru felicitare. Și îmi iubesc copiii, Tania, Irina, Colea și Fiodoraș, scumpii mei copii. Mama vă iubește. Fiți puternică. Fiind au puterea să trăiesc, fiind au puterea să merg mai departe, scumpii mei copii. Multă sănătate și lor, și dumneavoastră, și lor, la toți, salutări. Totul va fi bine și vor veni acasă, o să vedeți. E ca după felicitarea asta precis. O zi frumoasă, vă doresc, liniștiți-vă, totul va fi bine. O zi frumoasă și dumneavoastră. Mulțumesc. Și vă doresc putere și dumneavoastră, sănătate la fetița dumneavoastră, să fiți sănătoasă, să aveți putere, să o crește. Le găsim de unde nu sunt. Le scotoroșim de unde nu sunt. Da. N-avem încotro. N-avem. Noi purtăm pe umeri povara asta, e dat. Ce să facem? O zi frumoasă, doamna Liliana, vă mă scuzați. Vă mulțumesc frumos din suflet. Mulțumim frumos copiilor pentru surpriza frumoasă și neașteptată. La revedere și vă mulțumesc frumos. Cu drag, o zi frumoasă. E, doamne, câte dureri m-a simțit în inima la mamica aceasta. Doamne, doamne, eu plânge ca pe cu toate mamele și pentru toate mamele plâng. Ce să fac? Că mă doare, că vă simt și mă înțeleg și să fac. O zi frumoasă vă doresc la mulți ani. Sărbătoare frumoasă vă doresc să aveți, doamna Liliana. Totul va fi bine. Și mai veniți copiii acasă, vorba cânticului, mai veniți copiii acasă. Mă duc să mă liniștesc, mă duc și eu la mirelușul meu, am adus-o de la grădiniță, vreau să o adorm. O zi frumoasă vă doresc tuturor.